Cea în 1949, de hramul Mănăstirii Adormirea Maicii Domnului, a fost un incendiu aici la Scroviște, în pădure, unde se făceau vânători și a luat foc chioșcurile unde erau petrecăreții. Această gospodărie era lipită de gospodăria mănăstirii, totul era acoperit cu șiță și incendiul era foarte puternic. A fost mare sperietură pe tot soborul, pentru că erau și grajdurile cu vite, erau și gospodăria cu magaziile și plus chiliile care erau toate vechi și acoperite, așa cum v-am spus. Și au ieșit cu icoana Maicii Domnului, au dus-o la hotarul dintre ei și noi, unde ați văzut că începe de la pădure încoace. Au citit Paraclisul Maicii Domnului și la 10 seara a început un vânt puternic care a ajutat grinzile cu flăcări să treacă peste mănăstire și să ardă de la această puntă de legătură 42 de case. Și astăzi există o uliță numită Sinistrații. Important este să te rogi cu credință, iar maicile sfătuiesc și pe copiii care vin în pelerinaj să se roage pentru părinții lor. Fiecare icoană în parte are minunea ei. Fiecare icoana Maicii Domnului, dacă o păstrezi și te rogi cu sfințenie la ea, devine făcătoare de minuni. Mai nou, căutăm să scoatem în evidență la copii când vin cu autocarele 5 minute când stau în biserică să se roage. Pentru că rugăciunea lor poate să fie dătătoare de viață. Și le-am explicat la un grup de copii ce înseamnă să se roage pentru bătrânilor, pentru bunici, pentru părinți, pentru că în momentul când ei vin în pelerinaje, părinții lor muncesc. După ce am terminat de discutat cu acești copii, o fetiță din grup a ieșit, s-a așezat în fața icoanei și s-a rugat. După 2 luni de zile a venit cu o creștină slabă, palidă, s-a așezat exact aici între cei 2 stâlpi și atâta durere a avut acest copil că a strigat: "Mamă, icoana care mi te-a dăruit." Și vedeți, astea sunt lucrurile pe care noi le știm și le iubim și le ținem în sufletul nostru. Câțiva călugări români care au înființat acest chit, destinația de a fi mănăstire pentru închinare și evlavie, au adus cu ei pentru călugării de aici părticelele din Sfintele Moaște. Icoana făcătoare de minuni nu se știe dacă a fost adusă de ei, dar se știe că a fost în bisericuța din lemn, iar icoana Maicii Domnului Gramnică Ascultătoare a fost adusă odată cu Sfintele Moaște. Și spre bucuria noastră nu putem spune că este o copie, este o icoană adusă de la Muntele Athos pentru călugării de aici. Preafericitul Patriarh Daniel a dorit foarte mult ca fiecare mănăstire să-și aibă o raclă cu Sfinte Moaște și dânsul a dat binecuvântarea de s-a făcut această raclă, unde au fost așezate Sfintele Moaște spre închinarea credincioșilor și acum stau în permanență în biserică, că înainte erau scoase numai atunci când era evlavia. Această icoană a Maicii Domnului Gramnică Ascultătoare a fost așezată aici și s-a întâmplat de multe ori ca să dorim să mai facem câte o schimbare, să nu mai stea acolo. Și culmea că după cutremurul din 77 ne-am gândit să o punem în dreapta, pentru că zicem noi că strana dreaptă este întotdeauna strana de onoare. Și Maica Domnului Munteanca, că așa se numește această icoană din dreapta, pentru că a făcut foarte mult, a dat foarte mult ajutor celor care au avut-o pe proprietățile lor și pentru evlavia care au avut-o, această icoană au argintat-o și a venit denumirea de Maica Domnului Munteanca. Și atunci s-au gândit, haide, o mai punem pe Maica Domnului Munteanca în stânga și pe Maica Domnului Gramnică Ascultătoare în dreapta. Dar nu știu cum s-a întâmplat, că niciodată icoana aia n-a avut loc. Ori se ducea în strană și stătea într-o rână, ori s-a desfăcut din cuiul de sus și se răsturna candela și atunci duhovnicul a zis, lăsați-o acolo unde Maica Domnului și-a găsit locul.
Și ca o coronare a rugăciunilor Maicii Domnului pentru noi, v-am spus că pentru Maica Domnului putem vorbi mult, ceea ce noi am fost martore în perioada noastră de când suntem în mănăstire. Părintele Tit a fost la noi un duhovnic nemaipomenit. Dânsul avea darul rugăciunii și era devotat cu totul pentru oamenii necăjiți, bolnavi și amărâți. Și de acolo, din regiunea dânsului, din Alba Iulia, a venit o familie cu un copilaș care era în comă și nu mai aveau doctorii ce să-i facă. Și a zis, părinte, ne moare copilul. Și a zis, nu, hai să ne rugăm. Dar aici, eu când am venit, erau 210 maici. Și părintele avea un grup al dânsului de maici, vreo 50 de maici, pe care întotdeauna, în cazul din astea extreme, le chema în biserică noaptea și se făcea Sfântul Mazlu și se făcea o catiste și rugăciuni. Și atunci, pe o perioadă de 3 zile, în fiecare noapte s-a făcut Sfântul Mazlu, maicile au citit psaltire neîntreruptă, rugăciuni și la a 3-a noapte, pruncul el a lăsat aici, la jos, lângă icoană. Părinții se duceau la o măicuță să se odihnească, biserica era închisă și pruncul stătea în biserică. Și a 3-a zi, când a venit părintele, pentru că dânsul la ora 4 era întotdeauna aici dimineața să facă Sfânta Proscomidie, s-a dus în Sfântul Altar, părinții normal au venit repede și ei și el a deschis ochii și a zis, mama, mi-e foame. Bucuria a fost imensă, țin minte că s-au tras clopotele. A fost o bucurie de nedescris, iar după câțiva ani, când părintele Tit a murit, lângă sicriul dânsului stătea un flăcău care plângea disperat că i-a murit păstorul. Acela era copilul. Asta este una dintre lucrurile care le-am văzut. O tânără doamnă a rămas însărcinată și tot pe timpul părintelui Tit s-a întâmplat asta și i s-a spus să întrerupă sarcina pentru că are o problemă foarte gravă la inimă și dacă va ține sarcina, va muri ea și copilul va trăi. Și a venit și a zis, părinte, ce să fac? Zice, ești mamă martiră, dă viață. Și au trecut timpul, a ajuns aproape de 9 luni, era foarte grav bolnavă, era adusă de soț, de părinți, stătea în fața icoanei toată slujba și cu 2 săptămâni înainte de a naște, a venit la părintele și a zis, părinte, cred că pentru ultima dată mă împărtășesc. Și a zis, nu, vei naște liniștită și vei veni cu copilul să-l închini la Maica Domnului. Ea a zâmbit tristă și zice, știu, părinte, îl voi închina din cer. Și într-adevăr, după 2 luni de zile a venit cu o fetiță frumoasă și a închinat-o la icoana Maicii Domnului și a zis, uite, Ana Maria, asta e icoana care ne-a dat viață la amândouă. Așa că totul este credința.